După ce te-ai de înțeleagă, viața are lista ta. Omule, o bun să fii, plin de dragoste ca mine, să gândească despre greu, să mă credești. Pe nimeni nu te sunt atâtea de martori, mula copilații de crescut și urmăța de ținut în bradă. Ia-o-ți, bă! Să fac zilnic cât eu fac lădură. Când dispunea pleca, să țigai lăsat Și de mori eu de sară îl pun pe internet. Du-te, mora mea! Dă-o perversiune! Să când dacă este greu, să te simți mai bine. Eu așa viața-mi trăiesc, inima așa mă învață. Stai că asta se vadă Lena. Eu sper să serios, că nu știu chiar că... Deci pută-te, soarele, dacă nu-l faci pe YouTube, Din de dragoste ca mine, să când dacă este greu, să este greu. Eu așa viața-mi trăiesc, inima așa mă Cine face pe și? Oi, de mine! Ele, bulo! Dedic această melodie pentru soția mea și din partea mea. Ia-uți pentru Vasile! Stai un pic că trebuie și asta. Poate mă dai cu capul de pe. De la ajutor de meu. Ai făcut-o? Dai un pupic! Dai un pupic! Ai, tati, bă! Dai să-i dau și eu la Paci! Poate, ia eu un pupic așa! Ah, sì, se dovete, Dă-mă!